Doamne, ce minunat ai putut să fii când te-ai gândit să faci o mică împărăție dintre bunici, părinți și niște copii. I-ai adunat pe toți în jurul unei vetre, i-ai pus pe toți în jurul unei pâini, e lucrul cel mai frumos ce ți-a ieșit din mâini. Și pentru cine nu știe să înțeleagă, minunea aceasta pe care noi o numim casa noastră e frumoasă numai întreagă. De ne-ar lipsi bunicii, am fi fără glorie, ca un popor fără istorie. Dacă tata ar pleca afară cu gloata, cât de trist ar fi băiatul, ce nemângăiat ar rămâne fata, dacă mama ar pleca și n-ar mai reveni, inima casei s-ar opri. Frumos ne amintim de Moise, care tot trepeta lui Faraon. Noi și tot ce este al nostru vom merge să slujim Domnului. Frumos ne amintim de Iosua, care spunea, eu și toată casa mea. E spre seară, dar din cer se aud o sanale. De ce o frică între îngeri atâta sărbătoare? Fiindcă pe pământ un copil se roagă, pentru fratele lui mai mic, pentru sora lui mai mare. E spre miez de noapte. De ce o frică între stelele atâta glăgie? Că nu poate să adormă niciuna din ele. Fiindcă pe pământ se au niște șoapte. E o mamă ce se roagă cu lacrimi fierbinți să-i fie copii cu minți. E în zor de zi, dar parcă luceferii acum se aprind. Lumina garanției să-și trimită spre fruntea unui tată și rugă cerul să-i fie casa ocrotită de cer luminată. Doamne, mai mult decât apă și pâine, mă rog pentru casa mea de astăzi și de mâine. Aleluia. Pentru ai mei care sunt, pentru ai mei care vor veni, pentru că știu că nu departe într-o zi mă voi întreba unde ți este casa pe care ți-am încredințat-o. Și eu să răspund, Doamne, iată, și Tu să-i treci pe toți la dreapta Ta, așa adesea mă surprind de bucurie că sunt în minunata Ta împărăție și e casa mea acolo lângă Tine. Bunicii cu înțelepciunea lor despre ce-i bine, tata cel care a fost cu truda pe pământ și mama cu iubire, frați, surori, toți sunt, numai de un gând m-aș tulbura că-mi va lipsi de acolo cineva. De aceea, în fiecare seară și în fiecare zi, îi strâng pe toți și îi fac mănânc de bucurii. Cu îngerii îi fac prieteni și îi plin pe toți din stea în stea, îi trec prin cântecul iubirii, ascult, Doamne, ruga mea și mută în ceruri toată casa mea. Amin.